Hei și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe canal. Salut, prieteni, eu sunt fratele meu, Edi. Afară este furtună, fulgeră, vai de capul meu, e rău. Tună din 2 în 2 minute. Așa tot se face. Asta știți din episodul trecut. În caz că am uitat să postez partea a doua. Da, ba da. Am uitat, nu e să filmăm. Nu e să participăm de canal de canal. O să le urcăm pe bătură. Dar nu suntem în casă. Luăm cu bine, mergem acasă. Acum mergem acasă, n-am unde ai fază mai cu plezul ăla. După aia venim la senat. O furtună, apocalipsa. Fine, cripta, la metocosita. La metocosita. La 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 la. Ce faci, vezi ceva înapoi? Vezi cum n-a jucat mama? Bine, stai la 1 kilometru și zi. Știi ce? Mai du-te.